Salutare! Astăzi facem ceva mai inedit, ceva ce nu se face așa în orice zi sau în fiecare zi, ci foarte rar. O să transformăm un laptop într-un fel de wall PC sau ceva de genul, mai are denumirea ce am găsit eu prin exterior, practic este ceva custom. Dintr-un laptop normal, îi luăm componentele principale și anume îi luăm placa de bază pe care o să punem un hard disk RAM și din asta o extensie pentru tastatură și mouse pe USB. Mai avem display-ul. Acestea o să le integrăm într-un fel de carcasă care este destinată a fi lipită sau practic încorporată cumva în corpuri de mobilier, cum ar fi într-o bucată de palpe, nu știu, o ușă de mobilier, să zicem ceva de genul, unde la vedere rămâne partea de display, iar în spatele este încorporată partea asta de laptop, să zicem. Pentru chestii de genul ăsta se mai pot folosi și PC-uri all-in-one montate, da, de data asta pentru că aici avem componentele principale deja de la alte proiecte, avem componente de laptop, o să facem o adaptare din asta și o să folosim componente de laptop. Ce mai avem important pentru toată adaptarea asta? Bine, aici avem niște plexiglas, am tăiat două bucățele de plexiglas, destul de greu cu un pendular, au rămas marginile nefinisate, aici cum se vede, destul de urâte, să spunem. O să încerc să mai finisez marginile astea, după care pentru prinderea pe partea de plexiglas unde sunt șuruburile, așa o să facem niște semne pe plexiglas. Sunt astea de aici. O să facem niște găurele în plexiglas și o să le prindem cu șuruburile speciale pentru plăci de bază de PC-uri, de exemplu. Așa. Cam asta e proiectul de astăzi. Dacă la finalul proiectului placa asta de bază rămâne funcțională, suntem cei mai tari. Dacă nu, avem o placă de bază în minus și trebuie înlocuită. Oricum mai avem și altele, nu este asta cea mai mică problemă, ci problema cea mai mare să-l vedem dus la sfârșit și să fie funcțional. Pentru că un astfel de proiect, de exemplu, este foarte benefic pentru cei care au din dezmembrări, de exemplu, componente de laptop, să zicem, și nu știu ce să mai facă cu ele, cum să le dea o viață nouă. Ei bine, făcând un astfel de proiect care se transformă la final într-un fel de wall PC, adică un PC care poate fi pus pe perete ca și un tablou, să zicem, aproximativ va fi puțin mai gros decât un display, dar nu foarte gros și se dă viață nouă unor componente mai vechi sau unor componente care nu merită neapărat reparate. Zicem, dacă ai un laptop atât de distrus fizic încât nu mai merită să-i cumperi o carcasă nouă, dar înăuntru el e funcțional, ei bine, se poate folosi. Sau chiar de ce nu, fără display, se poate folosi doar partea de placă de bază, dacă este funcțională. Se poate accesa remote, se poate folosi ca un mini server sau se poate pune în spatele unui TV smart și pe TV cu un HDMI să ai de fapt un display, să zicem, și astfel dai o nouă viață unor echipamente care altfel nu mai puteau fi folosite. Hai să mergem mai departe și să încercăm să facem semnele astea aici pe plexiglas, să încercăm să-l găurim și să prindem partea de placă de bază prima dată pe partea de plexiglas. Bun, și prima parte a proiectului a decurs destul de binișor. Pe decupajul acesta pe plexiglasul ăsta am făcut găurile pentru șuruburile distanțiere, adică din astea așa, care țin placa de bază pe plexiglas. Am montat șuruburile, am montat placa de bază, încă nu sunt strânse de tot, că sunt așa doar de probă. Am montat placa de bază pe plexiglas. Avem inclusiv loc să punem baterii, dacă vrem să le punem bateriile. Încă mă mai gândesc dacă o să montez sau nu și bateriile. Se pot pune. Încă o bucată de plexiglas, stai cu folia pe el, se va pune deasupra. Aici trebuie să facem semne pentru găurile care corespund șuruburilor. Să prindem plexiglasul în șuruburile distanțiere care țin placa de bază. Și mai departe, următorul pas, după ce o să facem așa găurile aici pentru
partea asta a doua a carcasei transparente, adică la fiecare șurub din ăsta care ține placa de bază, aici așa, cum sunt astea, așa, astea, o să facem găurele, o să punem alte șuruburi care o să țină partea asta a doua a carcasei, respectiv plexiglasul ăsta, și deasupra lui o să punem, bineînțeles, una bucată display de laptop, că așa e frumos, nu? Cred că aici o să decupez jos partea asta de carcasă, aici un fel de design care facea legătura să arate frumos cu partea de tastatură a laptop, dar nu este cazul, nouă ne trebuie efectiv doar așa un display, adică va fi o chestie de genul ăsta cam așa, să zicem, și asta e toată jucăria. Asta o să fie absolut tot și vedem, inițial este un ansamblu care poate fi incorporat în mobilă, dar vedem în ce mod, dacă îl incorporăm în mobilă sau în spatele unei uși, încă nu sunt sigur, sau într-un rack, nu știu încă, vedem. E multifuncțională chestia, ideea este că se modifică un laptop într-un mod total și total inedit. Și poate fi accesat și de la distanță, bine, să-l lăsăm pac cu remote. Trecem aici la următoarea etapă care avem. Avem placa de bază pusă pe acest suport, pe această carcasă și a venit momentul să punem SSD-ul și plăcuța de RAM suplimentară. Placa asta de bază deja are un 4 GB de RAM, dar o să mai punem încă un 4 GB de RAM suplimentar pe slot ca să aibă mai mult, cu cât mai mult, cât mai bine, bineînțeles. Și nu știu câți dintre voi ați folosit SSD-uri din astea de laptop, adică așa, în afara laptopului, adică când sunt în laptop au răcire, pentru că aceste SSD-uri fac contact cu o parte din carcasă care este folosită drept răcire. Aici, noi nemai având carcasa laptopului, nu mai avem aici partea de răcire, respectiv aici unde se făcea răcirea SSD-ului și asta înseamnă că în modul normal de lucru acest SSD se va încălzi foarte repede și se va deconecta de la curente, de la folosință, va intra în protecție, în throttle și nu va mai merge. Și ce facem în cazul ăsta? E foarte simplu. Folosim un kit de răcire. Aici avem o bandă pentru din asta de transfer termic, banda, și avem un radiator de aluminiu care îl vom pune pe SSD-ul. Nu știu dacă ați mai folosit voi așa ceva. Eu am mai folosit și fac o treabă foarte faină. Asta e un picuț cam mic, am mai avut și modele un pic mai mari în folosință, dar o să încercăm să punem pe ăsta prima dată, vedem cum se comportă și dacă nu e ok, punem unul mai mare, o variantă mai mare. Se pune efectiv așa deasupra SSD-ului, se pun două elastice peste el ca să stea strâns și cam asta este kitul și își face treaba destul de bine. Înainte să punem radiatorul, bineînțeles, banda se transfer termic, are o protecție care trebuie dată jos și se lipește ușor pe SSD. Hai să facem operațiunea astea, să montăm SSD-ul, să punem RAM-ii, avem aici placa wireless și o să mai punem aici încă o placă, un modul de GSM. I-am pus banda de transfer termic, îi punem și radiatorul, două elastice ca să stea radiatorul strâns
Un kit foarte simplu, e basic ăsta. Un kit de răcire de SSD. Cam asta este. Și gata, avem SSD-ul cu răcire. Și avem aici jucăria finală asamblată. Merge și pe baterie, partea bună, trebuie să facem mai niște setări că nu mai știe de el. Aici e alimentarea, i-am băgat un picuț alimentarea, dar se pare că bateriile mai au ceva curent înăuntru și merge și pe baterie. Hai să-l vedem cum arată și prin spate. Așa este jucăria. Frumos, transparent. Aici avem butonul de pornit-oprit și înăuntru, în carcasa sa transparentă, avem o jucărie foarte interesantă. Un laptop transformat într-un wall PC și care funcționează și pe baterie, nu doar la curent tot timpul. Cum vi se pare o astfel de idee de a schimba câte ceva prin casă și de a refolosi anumite componente care poate stau pe degeaba sau pur și simplu să mai faceți ceva interesant pe casă? Ia uite-l.